Hello, eu sunt Andrei de IT și astăzi ne vom juca jocul ăla pe care nu jucat niciodată și dacă ziceți că tu te vei juca iarăși jocul ăsta, ba nu. Acum va veni jocul. Jocul se numește Bloody Buster și uite, îl vedeți. Am jucat eu, single player. Și aici e crafting-ul și încep cu cuțitul ăsta. Și eu trebuie să faci arme. Uitați voi ce arme asta, what? Și poți să te joci în diferite țări, adică de genul aici te duci. Aici, stai că mi s-a blocat jocul. Nu știu ce are. Gata, am revenit și se blocase, habar n-am de ce. Păi uite, aici te duci și este Japonia, Rusia, Roma și British. Eu m-am jucat doar în British și în Japonia. Am făcut level 26. Și acum vreau să încerc să fac level 30 pe Japonia și pe aia ne voi juca pe Rusia și poate și pe Roma. Hai prima oară în Japonia. Ceva de genul ăsta arată jocul, așa. Mamă, ce armă are ăla. Și trebuie să dai așa. Îl găsiți pe magazin Play. Este foarte ușor. Ia uite, îl bat pe ăsta. De lusuc, mamă, mi-a tăiat mâna, nu e deloc bine. Că mi-a tăiat mâna, mă poate omorâ. Dacă îmi dai și cealaltă mână, nu, cred că mă omoară. Mi-a dat în picior. Nu mai pot să mă mișc în față. Mama m-a bătut. Îmi dă cu coasa aia lui. Ce-o avea? Aia. Sunt dus. Deci, m-a omorât. Aia, dar eu știu ce să fac ca să nu mor. Am greșit eu ceva. O să ne ducem aici pe shop. Și ne vom lua o altă armă, pentru că arma asta nu că este slabă, dar ne vom duce și vom lua o armă din British. Așa ne ducem și luăm o armă foarte bună pentru această luptă. Voi lua toporul ăsta. Dacă vedeți, am la bandă, îmi cumpăr ce vreau. Dar dacă cumpăr ce vreau, voi rămâne odată și odată fără. Haide. Încerc să fac level 30 pe Japonia. Am decis să iau toporul pentru că este o armă mai lungă. Mamă, ce suspicios sună. Este o armă bună, dă destul de mult damage. Nu prea sunt eu obișnuit cu toporul. Dar și el are o armă, vedeți și voi ce are. Coasă, ce o avea acolo. Că chiar nu știu ce să vă zic ce arme aia. Mă lovi foarte rău, eu l-am lovit. Mamă, ce bug mai e și ăsta. Și, mamă, i-am dat bine. Nu e bine, m-a dat pe jos, mi-a rupt picioarele. Nu vine să cred. Mi-a rupt picioarele. Acum va fi foarte greu să mă lupt. Mamă, cred că îl bat. De-aia deci să iau toporul, pentru că... Uite, i-am rupt o mână. E mult mai ușor să-l bat. Dar trebuia să-i rup pe mâna cealaltă. Stai, mă, că mă bate. Ce-a făcut? A căzut și el pe jos. M-a dat pe roșu. Nu e bine. Am șansă să mor. Bine, mă, l-am bătut. Din păcate doar o stea, dar e bine. Hai să trecem la următorul nivel. A fost destul de greu. Ăsta e mai ușor, pentru că văd că are sabie. Sabia este foarte slabă. Cred că mai bine îmi luam ciomagul ăla sau mai bine îmi luam chestia aia decât să iau toporul aici. Aici toporul nu prea mă ajută. Mamă. Și zic că îl bagi pe ăsta lejer. În Rusia va fi lejer. Pentru că deja am învățat să mă lupt. Mi s-a blocat toporul în el. Ce s-a întâmplat? Îl bagi și pe ăsta simplu. Îi dau cu mânerul în cap în loc să-i dau cu toporul. Acum îi dau cu scutul. Deja l-am pus pe jos. Mamă, nu reușesc să-l omor.
Mă doare și pe mine mâna, mamă, dar trebuie să dai de asta. Bine, mă, n-am bătut. Nivelul 29. Și la 30 va fi un boss. Mi-e frică deja. Deci vezi ce sabie are ăsta. Și de destul de mult damage. Eu cred că nu voi trece de nivelul ăsta. Oh. În Rusia va fi mult mai greu decât în Japonia și în alte țări. Sau acum, da, în Japonia sunt. Iar româna, e bine. A, nu i-am rupt-o. N-are el scut. Stai să-l aștept. L aștept și acum dau așa, la farm. I-am dat în cap foarte bine. Nu. Dar el fuge de mine, care are asta mai mare. Să zic așa. Și îmi poate da de la distanță. Și asta nu prea-mi place. Mamă, sper să nu mă bată. Eu s-a obosit și el. A, nu s-a obosit. Mamă, l-am bătut. Acum vine boss fight-ul. Doar o stea, din păcate, dar asta e. Vine boss fight-ul și trebuie să ne pregătim de boss fight. Trebuie să ne luăm o armă foarte bună. Foarte bună. Dar foarte. Trebuie să mă uit foarte bine la o armă bună, rău. De tot. Nu prea pe ce arme bune. Cred că trebuie să mă duc în Japonia. Să iau niște arme bune. Japonia să arme mai șmechere. Uite, o să iau pasta. Că am încredere în ea, că este o armă bună. A câștigat multe, dar toporul nu este foarte wow. Uite, are... Boss fight-ul are armă de aia, pe el bat de rup cocoașa la boss fight. Mă uitam că are ceva armă ciudată. Am avut ăla de la 29. Ăsta nici nu cred că e boss fight, cred că ăla a fost boss fight-ul. Bossul. Nu, deja e în română. Ăsta nu cred că e boss. No, nu e nici gând boss. L-am bătut de... Acum am primit itemele și hai să vedem ce am primit. Ce item am primit? Iarăși mi s-a blocat, stați un pic. Am reintrat în joc și dacă vă place jocul ăsta și vreți să mai continui, nu uitați să apăsați pe butonul de like, poate și pe ăla de subscribe. Așa o să-mi arătați că vă place jocul ăsta. Dar hai acum, hai să vedem ce-s pe aici. Ce-i paci. Și vă ce șepcălie asta. Aș lua, dar nu-mi place. Sincer, asta e destul de șmecheră. Mai pe aici, mănuși noi, le iau. Pantaloni. Nu vreau de ăștia scurți. Luni. Astea jampiere. Hai că e apărătoare. Așa. Nu. Mi-aș lua verde, nu. Stai, eu nici măcar nu am. Le iau pe astea. La tricouri n-am nevoie. Ia să văd pe acei ce e. Astea nu arată deloc bine. Hai acum să ne ducem în Rusia. N-am fost niciodată. M-am dus în Rusia, da. Și acum voi încerca să câștig. Adică va fi easy. Nu va fi deloc easy, pentru că Rusia este cam cea mai grea, să zic așa, țară. Cea mai ușoară e aia, British, parcă se numea. Insulă, nu țară. Și după aia ar fi Japonia, Roma și asta e, Rusia e cea mai grea. E foarte greu, ăștia știu foarte bine să se lupte. Bine, de la level 10, că primul level e ușor, normal. Și primul 28 de lei nu mă interesează. Acum uitați-l pe ăsta cu sabia. Mamă, sper să-l bat, bine. Dă-i.
Dă-i. Mamă. Îl bași pe ăsta. E easy, dar de la 10 nu va mai fi așa easy. Mamă, nu mai știu să dau. Nu mai fugi, mă, de mine. Bă, nu mai pot să dau în el. A murit. A murit. Dar cât mai avea să trăiască. Așa și... Mai dăm pe... Deci m-am gândit pe episodul viitor. Dacă vă place și dați și apăsați pe butonajul de like, voi face partea a doua și vom încerca să ajungem la level 20 în Rusia. Eu am fost Andrei IT și pa!